Astăzi fac un nou live, din nou este neplanificat, pentru că se pare că așa vrea conștiința care sunt să se exprime. Am vrut să pun o notificare cu privire la live, dar răspunsul a fost să nu o fac. Așa că sunt convinsă că cei care rezonează cu informațiile pe care le transmit și cu frecvențele pe care le transmit, vor percepe și vor lua din acest mesaj tot ceea ce au de luat, indiferent dacă ascultă acum cu mine, în timp ce vorbesc, sau dacă ascultă înregistrarea. Subiectul de astăzi este portalul 8/8/2024 și din tot ceea ce am accesat până în prezent, o să vă spun că este un portal cu o energie absolut minunată. Adică trăiesc aceste momente de portal de câțiva ani în stări din ce în ce mai conștiente. Însă ce s-a întâmplat în ultima perioadă este sincronicitate după sincronicitate. Este ca atunci când din ce în ce mai multe piese din puzzle se unesc și vezi legătura dintre ele. Această legătură este cea care pe mine mă interesează. Mereu am încercat să mă uit, să găsesc pattern-urile și să văd acele principii care se repetă. Apropo, dacă o să auziți niște sunete, să știți că am lăsat geamul deschis, pentru că cred că va începe să plouă și sunetul ploii este unul care îmi place în mod aparte. Discuția despre portal va trece prin foarte multe puncte astăzi. O să încerc să vi le redau în ordinea în care eu le-am accesat și în felul în care eu am făcut conexiunile. O să trecem de la inimă, de la chakra inimii, Egipt, Orion, Stargate-uri universale, Avalon și, într-un final, o să povestesc despre cum putem să trecem prin aceste momente de transformare într-un mod cât mai armonios. Așadar, portalul este despre inimă. Întotdeauna a fost despre inimă, dar acum este despre esența noastră, despre a da voce sufletului, despre a ne exprima în mod autentic și liber, despre acele lucruri care țin de esența noastră, pe care le știm și cu care poate de multe ori am trăit întreaga viață, dar nu am avut curajul, datorită fricilor, datorită experiențelor anterioare, datorită programelor mentale, nu am avut curajul să acționăm, să facem acele lucruri. Acesta este momentul în care le vom face. Vom găsi curajul în noi, vom găsi încrederea în sine, vom avea mai multă claritate pentru a ne exprima autentic, a lua acele decizii, a face acele schimbări în viața noastră, care să conducă la acea stare de armonie și de iubire din interior. Pentru că întreg procesul pe care îl facem este despre găsirea stării de armonie din interiorul nostru. Și ca să vă faceți o idee, am avut o experiență personală legată de ce înseamnă acest portal. Sunt despre acele experiențe care au legătură, de exemplu, cu activitatea pe care o facem. Poate că ați avut dorința de a schimba ori locul de muncă sau tipul de activitate pe care îl faceți. Felul în care experimentați relațiile cu cei din jur, să schimbați aceste lucruri. Timpul pe care vi-l acordați pentru sine, pentru momentele pentru sine, pentru a aduce în viața voastră momente de bucurie, de relaxare, relația de cuplu, felul în care aveți grijă de corpul vostru, de a restabili această conexiune cu corpul fizic. Poate că ați vrut să, nu știu, să învățați să cântați la un instrument. Cineva ar putea să spună, e o banalitate, e o pasiune, e doar un hobby. Nu. Este mult mai mult decât atât. Toate lucrurile pe care simțim din interior să le facem și ne aduc bucurie, adică doar când ne gândim la ele, simțim în primă fază, înainte să apară toate de ce nu să facem acele lucruri, da? Toate fricile noastre, acelea sunt lucrurile care vor conduce la exprimarea sinelui și la stări de bucurie pe care nici nu le putem imagina că putem să le trăim fără a se întâmpla absolut nimic special în viața noastră. Cum o să simțim
în corpul fizic aceste transformări. Nu este obligatoriu, dar de multe ori, mai ales pe procesele majore, pe acele energii care sunt stocate la nivel celular în corpul nostru, ies la suprafață răni, amintiri dureroase. Uneori ies singure dacă nu opunem rezistență. Alteori ies prin niște circunstanțe care apar în exteriorul nostru, da? Se creează anumite sincronicități care ne împing, care apasă acele butoane ca să le vedem. Este important să înțelegem în această perioadă că indiferent ce am trăit în corpul fizic sau din punct de vedere emoțional, sau poate stări de anxietate mentală, că aceste lucruri nu ni se întâmplă, ele se întâmplă pentru noi. Luați-le din acest spațiu, pentru că din fiecare experiență pe care o vom avea și pe care am avut-o până acum, există un mesaj pentru noi. Și în mod paradoxal, din cele care ne provoacă cel mai tare, avem cele mai multe lucruri de învățat despre noi. Repet, nu e obligatoriu ca aceste procese să se întâmple cu durere, cu zbatere. Asta se întâmplă atunci când noi opunem rezistență. În corpul fizic există câteva organe care vor fi trigăruite în această perioadă. Acesta este stomacul și fluidele gastrice, ficatul, pancreasul, esofagul, inima și glanda pituitară. Deci dacă știți că aveți deja niște simptome în corpul fizic legat de tot ceea ce am enumerat sau nu, să acordați o mai mare atenție trăirilor pe care le aveți. Opriți-vă și dați atenție corpului vostru. Întrebați-l și vorbiți cu el. Ce mesaj are să vă transmită? Faceți o pauză din activitățile curente, odihniți-vă, creați-vă un cadru în care vă puteți relaxa, astfel încât să profitați de ceea ce se întâmplă și să puteți să luați mesajul din toate aceste experiențe. De regulă, un proces normal, făcut, fără rezistență, cu stare de prezență, stare de acceptare și de iubire, durerile fizice nu durează mai mult de 3 zile. De regulă, în cazul meu, ele dispar după o zi, chiar dacă sunt dureri fizice, pot fi foarte intense uneori. Și vis-a-vis de lista pe care am numerat-o, am trăit personal o chestiune legată de stomac. Am avut o gastrită care a apărut instantaneu. Nu am avut niciodată probleme cu stomacul. Dar dintr-o dată am făcut gastrită. Efectiv puteam să văd gaura din stomacul meu. În prima zi s-a manifestat foarte puternic, apoi în următoarele 2 zile, dar corpul îmi spunea efectiv ce să iau ca să readuc echilibrul în corpul meu fizic. Și s-au întâmplat lucrurile pentru că le-am lăsat să se întâmple. Referitor la durerea din corpul fizic, există 2 modalități de a ne raporta, cel puțin 2, de a ne raporta la durerea fizică. Și anume, una în care intrăm pe durere și ne lăsăm copleșiți de durere, și cred că știți la ce mă refer, și avem sentimentul că durerea se amplifică și că devine din ce în ce mai covârșitoare. Sau starea în care suntem echilibrați, facem ceva ca să ne creștem vibrația, ceea ce știți că funcționează pentru voi, și conțineți acea durere. Nu vă conține ea pe voi. Nu o respingem, dar este în interiorul nostru. Trebuie să fim în stare să ținem în spațiul inimii toate durerile, inclusiv durerea fizică. Acesta este cea mai puternică manifestare a puterii de transformare pe care o avem. Să putem să le conținem în interiorul nostru. Pentru că conștiința care are capacitatea de a face, de a ține orice în spațiul inimii, este conștiința extinsă care suntem. Și fiecare suflet are capacitatea de a face asta. Cam asta este despre corpul fizic. Mai departe, ca și punct important, care nu se referă doar la acest portal, ci la momentele importante din punct de vedere energetic de anul acesta. Sunt 2 portaluri importante. Acesta, din 8/8, și va fi unul la începutul lunii noiembrie.
Despre portalul din noptea 8 am primit informații încă din luna iunie, când am avut niște procese personale foarte intense și mesajul pe care îl tot auzeam: focus, focus. Rămâi focusată, rămâi centrată, adică lasă-le să treacă, treci prin acele procese, rămâi centrată, rămâi focusată. Și mesajul era că toate aceste lucruri se întâmplă pentru pregătirea noastră pentru acest portal din 8 august. Iar despre cel din noiembrie, nu am căutat informații, nu am vrut să le accesez, nu mi-am propus să accesez oricum de ceva vreme deja. Nu mai caut acele informații, adică nu mai este mintea conștientă care pune toate întrebările, ci am învățat de-a lungul timpului că este suficient să rămân deschisă, să rămân pe vibrații ridicate, să fiu în stare de prezență și informațiile curg către mine, vin către mine exact la momentul potrivit și toate lucrurile au sens. La un moment dat, chiar dacă în momentul în care vin anumite părți de informație nu se leagă deocamdată cu nimic. Însă ce pot să spun despre portalul din noiembrie este că va fi o schimbare semnificativă. Și când spun asta, o simt în tot corpul din nou. O schimbare care are legătură cu bifurcația, cu acel moment de bifurcație între viața organică, ce înseamnă viața organică eternă și infinită, și ce înseamnă viața artificială, pe care am experimentat-o deja de mii de ani. Vom vedea și vom trăi împreună aceste momente. Am vrut doar să fac această referire, că există acest moment în timp, care este important pentru noi. Portalul din noptea 8 este un portal intergalactic. Sunt persoane care îl asociază cu Sirius. Sirius este dimensiunea 6, este dincolo de Sirius acest portal. Vorbim de infuzii de plasmă, infuzii cosmice de plasmă lichidă, care conțin codurile pattern-urilor, template-urilor vieții organice și sunt de natură să reactiveze în noi nivelurile de conștiință superioară. Accesăm frecvențe mult mai înalte și cred că unul dintre cele mai importante procese pe care îl facem este regăsirea unității din interior, respectiv unificarea celor două principii care au fost atât de mult distorsionate, și anume principiul masculin și principiul feminin. Și aici vreau să fac o mențiune pe care am mai făcut-o, dar simt să o subliniez. Oamenii spun că existența masculinului și a femininului sau a electricului și a magneticului reprezintă dualitate. Diferența între dualitate și polaritate este faptul că dualitatea nu ține cont de existența centrului, în care totul este în armonie. Este punctul din centru din care cele două au luat naștere, în interiorul căruia cele două au luat naștere. Cele două nu pot exista fără centru, pentru că această diviziune pe care o vedem la nivelul întregii creații, de când pornim din stadiul de prematerie, am vorbit despre particule și antiparticule, este un principiu care se reflectă continuu în întreaga creație. Am vorbit despre simbolurile artificiale, da, care reflectă doar dualitatea, cum ar fi yin și yang. Uitați-vă la reprezentarea acestui simbol. Din felul în care este reprezentat grafic, lipsește centrul. Sunt doar două forțe care, în aparență, sunt în contradicție mereu. Se luptă una cu cealaltă. Ori este una, ori este cealaltă. Și aceasta este o provocare, o vedem, manifestându-se în relațiile dintre noi în special. Și aici vom vedea, în perioada următoare, schimbări majore, în special pe partea de energie masculină. Repet din nou, fiecare dintre noi conținem, indiferent de corpul fizic pe care îl avem, conținem ambele principii. Și este necesar să regăsim forma armonioasă de exprimare a fiecăreia dintre aceste energii și apoi să putem să regăsim unitatea din interior, unificarea dintre energia masculină, principiul masculin și principiul feminin. Aceste infuzii cosmice de plasmă care vin afectează atât soarele,
și putem să observăm asta prin toată activitatea intensă solară. Dacă sunt printre voi persoane care sunt pasionate și urmăresc exploziile solare, furtunile geomagnetice, vântul solar și așa mai departe, deci pe măsură ce aceste infuzii vin, vom vedea intensificare în activitatea solară, pentru că și Soarele, la rândul lui, trece prin transformări. Soarele este o conștiință, la fel cum este conștiința Pământului, la fel cum este conștiința noastră. Și parcurgem împreună acest proces. Parcurgem la nivel galactic acest proces, pentru că nu există separare între Pământ, Sirius, Andromeda, Orion, între ce vreți voi. La orice v-ați putea gândi, nu există cu adevărat separare. Tot ceea ce se întâmplă pe Terra are impact în afara Terra și tot ceea ce se întâmplă în afara Terra are impact asupra noastră. Și de ce este important? Deci are impact asupra Soarelui, asupra conștiinței planetei și asupra conștiinței noastre. Impactul asupra Pământului se reflectă în mod particular asupra câmpului electromagnetic. Și aici o să încerc să vă redau într-un fel care să fie pe înțeles impactul care va fi referitor la faptul că oamenilor le va fi mai ușor să iasă din această iluzie a, acestei realități create prin inteligența artificială, da? Deconectarea de viața organică. Gândiți-vă la câmpul electromagnetic ca fiind creierul acestei planete. Ce s-a întâmplat până acum a fost că s-au folosit diverse forme de inteligență artificială. Au fost create nenumărate forme, constructe pentru a influența câmpul energetic al acestei planete și implicit câmpurile noastre energetice. Gândiți-vă că aveți un software, exact ca la calculator, dar sunt programe cuantice care se instalează în câmpul electromagnetic. Ce fac aceste programe este că ele au o poveste și adresează întrebarea oamenilor. Crezi în această poveste? Și cum se face conexiunea? Cele mai importante și cele mai dureroase, cele care ne trigăruiesc cel mai tare, sunt cele legate de frica de moarte. Și cred că uitându-ne în jurul nostru, putem observa și putem să ne dăm seama acum de ce au loc aceste evenimente în diferite zone de pe planetă, da, legate de conflicte. Pentru că frica de moarte este cea mai puternică frică pe care e necesar să o integrăm. De fapt, atunci când integrăm frica de moarte, este clar că înțelegem, nu doar că afirmăm, dar și că înțelegem că nu există moarte și că suntem cu adevărat creatori și că viața este eternă și infinită. Într-un fel, eu cel puțin așa mă raportez la toate evenimentele pe care le-am avut și am avut destul de multe provocări în acești ani. Le-am luat ca pe un lucru, așa cum am zis mai devreme, nu care mi se întâmplă, ci care se întâmplă pentru mine. Și orice chestiune care a scos la iveală din mine un program, o frică, am zis ok, good to know, bine că știu, am ceva de lucrat și de transformat. Aceste programe cuantice, care țin de războaie și de violență extremă, sunt legate de istoria noastră a umanității. Sunt legate de evenimente despre care majoritatea oamenilor nici măcar nu își mai aduc aminte. Însă noi cu toții conținem aceste informații la nivel celular. Și momentul în care luăm contact cu ele la nivel energetic, pentru că lucrurile nu se întâmplă în mod conștient, luăm contact cu aceste informații care sunt transmise în câmpul electromagnetic, în noi se activează fricile din interior. Da? Noi reaccesăm acele informații legate de războiul din Atlantis, de distrugerea Atlantisului, de Lemuria, de căderea planetei Tara, care este cea mai puternică traumă pe care o avem. Planetă despre eveniment, căderea Tarei, despre care majoritatea oamenilor nici măcar nu au auzit, nici măcar nu știu. Dacă despre Atlantis și Lemuria se mai știe, despre căderea Tarei sunt puțini oameni care știu în mod conștient. Și apar fricile și întrebările și apoi încep să manifeste oamenii în fizic acest lucru. Adică acordă mult mai multă atenție la știri, la tot felul de știri care se vehiculează. Se uită la tot felul de imagini. Și ce se întâmplă în momentul în care facem asta? Se intră într-un circuit, într-o spirală,
în care noi co-creăm, noi aducem în realitate aceasta, noi construim realitatea în care războiul este prezent. Pentru că există o lege universală care spune că noi avem liber arbitru și legea asta nu poate fi încălcată de absolut nimeni. Noi, dragilor, suntem cei care construim tot ceea ce ne uităm în jur și spunem că nu ne place. Noi suntem creatorii a ceea ce vedem în exterior. Și este important să înțelegem asta. Nu să ne învinovățim în niciun fel sau să tratăm lucrurile cu judecată sau să ne prefacem că acele lucruri nu există, ci dimpotrivă, să avem curajul să ne uităm la ele și, de exemplu, energia războiului, a luptei, să ne întrebăm în ce părți din viața mea, în prezent, dar nu e necesar să ne ducem în Atlantis, că poate sunt persoane care se întreabă, ok, și eu ce fac dacă eu nu pot accesa experiențele din Atlantis sau din alte experiențe anterioare? Și răspunsul meu, al unei persoane care poate să facă asta, este că nu e necesar. Calea aceasta de a accesa acele experiențe nu este a tuturor sufletelor. Dar asta nu înseamnă că procesele noastre sunt diferite, că există o modalitate mai bună sau mai puțin bună, sau mai eficientă sau mai puțin eficientă. Ceea ce vreau să spun este că tot ceea ce avem nevoie să știm și să transformăm în această viață ne este reflectat în viața curentă, în tot ceea ce trăim în această viață. Dacă avem curajul și deschiderea să ne uităm, de exemplu, am spus despre conflict. În ce aspecte din viața mea se manifestă conflictul? Cu ce anume în interiorul meu mă lupt? Unde opun rezistență? Pentru că în momentul în care noi facem aceste procese de transformare, noi nu mai hrănim aceste realități. În momentul în care transformăm aceste energii în interiorul nostru, indiferent cine ar vrea să pună ce programe ar vrea în câmpul planetei, nu mai există puntea cu care noi să ne conectăm la acele programe. Și, mai mult decât atât, este o certitudine pentru mine că va exista un moment în care, când suficiente suflete vor face asta și când vibrația planetei va crește suficient de mult, acest lucru va dispărea. Pentru că imaginați-vă două realități care încep să aibă frecvențe din ce în ce mai diferite. Noi suntem în momentul în care, acum, aceste realități coexistă și vedem că ceea ce se întâmplă, oamenii ar putea să spună, ok, unde ne îndreptăm către bine? De ce spun oamenii că ne îndreptăm către bine și către evoluție? Pentru că se pare, dacă te uiți în jur, că are loc o amplificare a conflictelor. Și da, acesta este motivul. Pentru că cu cât frecvența crește, cu atât aceste extreme, care nu găsesc punctul de echilibru, acea armonie, se intensifică. De aceea vedem polarizare în societate în foarte multe topicuri. Gândiți-vă că au fost evenimente, cu ceva ani în urmă, un eveniment care a afectat întreaga planetă. Și aduceți-vă aminte că au existat conflicte în interiorul familiilor cu privire la exprimarea unei opinii sau cu privire la manifestarea unei opțiuni de a face sau nu ceva. Uh, Este oglinda pusă în fața noastră pentru a vedea aceste lucruri. Imaginați-vă, așa am și văzut această perioadă, da, de maximă intensitate, ca atunci când ai un bol în care sunt foarte multe bile și cineva ridică bolul și îl aruncă și toate bilele sar în aer. Adică e momentul în care se amestecă totul, tocmai totul iese la suprafață, tocmai să putem vedea tot ceea ce există și să alegem în mod conștient. Și v-am spus, pentru mine, eu iau aceste momente ca fiind benefice și mi-am dat seama că această intensificare a ambelor polarități, de fapt, mie personal mi-a dat oportunitatea de a vedea și a accesa cu mult mai mare ușurință liniile temporale care nu erau în armonie, pentru că am accesat, cred că am făcut sute de procese pe subiecte, da, experiențe care nu erau în armonie, emoții pe care le conțineam în corpul fizic. Și mi-am dat seama că de asta a fost posibil, pentru că este acest moment în care se aruncă zarurile și noi decidem
Da? De asta s-au deschis toate ușile. Imaginați-vă că totul este deschis acum. După ce ne facem aceste procese și aducem în armonie lucrurile în interiorul nostru, ușor, ușor, o să ne găsim acest drum pe centru. Și acest drum este un drum pe care îl creăm în fiecare zi, cu încredere. Să avem această încredere că atunci când facem un pas, în fața noastră se creează următorul și următorul și următorul. Înțelegând că lucrurile care se întâmplă în prezent sunt noi. Da? Se vorbește despre faptul că umanitatea experimentează în prezent un nivel de conștiință pe care nu l-am mai experimentat anterior. Da, pentru că noi nu suntem obișnuiți să trăim din spațiul inimii, din spațiul sufletului, să ne exprimăm în mod liber, să avem încrederea și să avem certitudinea, nu doar încrederea, că această energie universală a sursei, a tot ceea ce există, este aici să ne sprijine. Am trăit Aceasta a fost experiența noastră. Ne-am dorit să trăim dualitatea în acest fel și acesta este felul în care ne reîntoarcem către punctul acela de echilibru, din care, de fapt, niciodată nu am plecat. Este acea parte din noi a conștiinței care este centrată, este acolo și care permite ca toate lucrurile astea să se întâmple. Iar aici, vis-a-vis de programe, da, de aceste programe care se varsă în câmpul electromagnetic, o să vă dau 2 exemple personale ca să înțelegeți. Unul din ele are legătură cu explozia Lira. A fost un eveniment de dinainte de Tara, foarte traumatic, pe care l-am trăit foarte intens. Am întâlnit în această viață un suflet care face parte din familia mea de suflete, Ana, pe care o iubesc, cu care am avut atât de multe experiențe doar din cele pe care le-am accesat și cu care fac de foarte multe ori aceste călătorii, accesăm ori eu, ori ea, ori împreună informații din parcursul nostru cosmic. Și una din situațiile pe care am accesat-o într-o discuție, pentru că lucrurile astea nu se întâmplă planificat. Noi doar ne întâlnim, ne propunem să discutăm și să fim și tot ceea ce este benefic și necesar pentru noi să iasă la suprafață, iese. Și aici vreau să fac o paranteză. Importanța comunităților, importanța deschiderii. Știu că sunt foarte mulți oameni care întâmpină dificultăți în acest sens, oameni care se simt izolați, oameni care simt că nu au în jurul lor persoane cu care să poată discuta despre aceste subiecte. Nu doar pentru că este diferit atunci când asculți un video, da? Așa cum mă ascultați pe mine acum. E ok, e parte din proces. Este și aceasta o experiență, dar știu că simțiți, așa cum am simțit și eu, dorința de a exprima, de a discuta în mod liber cu ceilalți. Și să știți că primul pas pentru a atrage în viața noastră aceste persoane care fac parte din familia noastră de suflete și ne-am propus să ne reîntâlnim în anumite momente cheie din viața noastră, tocmai pentru a face acest lucru împreună, se întâmplă după ce ne dăm voie să ne exprimăm autentic. Și aici este un topic important pentru cei care ascultă, pentru că altfel nu ați asculta acest mesaj. Dați-vă voie să vorbiți despre tot ceea ce trăiți în interior. Evident, nu cu oricine, nu pe stradă, nu uh, când simțiți că există deschidere în partea cealaltă. Dar aveți curajul să faceți acest lucru și veți avea niște surprize pe care le-am avut și eu. Că nu sunteți singurii care au experiențele astea. Da? Noi înțelegem la nivel teoretic că așa este, dar sunt persoane care au experiențe similare și care nu vorbesc despre ele din același motiv, și anume de a nu se uita ceilalți ciudat la ei și aici a fi ciudat, de cele mai multe ori, are legătură exact cu a fi autentic. Dacă există vreun lucru în viața voastră care vă face să vă simțiți ciudat, vă invit să-i dați curs și s-ar putea să aveți niște surprize. Revenind la discuția cu explozia Lira. Am trecut prin această experiență și am văzut cum, după ceva timp, în condițiile în care pot spune că există timp, pentru că percepem, e modul în care fragmentăm aceste experiențe, le separăm,
am intrat în contact cu anumite entități într-o stare care nu era de echilibru și au fost copiate aceste informații din câmpul nostru despre ce s-a întâmplat în timpul acelei explozii. Și am văzut cum, pe baza acestor informații, au fost create programe similare și puse în nu doar pe Terra, pentru că nu se folosesc doar la nivel de Terra. Așa că este important să ne transformăm aceste emoții din interiorul nostru. Și mai departe, cum ajungem de la inimă la Egipt și la Orion și la piramida, la Giza. Am postat acum câteva zile un mesaj în care explicam faptul că am simțit o pornire, și anume aceea de a mă așeza și de a scrie despre Giza, despre piramide, despre Sfinx și despre Ankh, fără a ști ce anume, doar această dorință de a mă așeza și a scrie. Și, de asemenea, o parte din procesul meu, o parte în care eu mă exprim, și când spun eu, mă refer la conștiința extinsă care sunt, este prin generarea imaginilor pe care le împărtășesc cu voi. Mi-am dat seama destul de repede că mesajul nu era nici despre piramide, nici despre Sfinx, deși văzusem, da, faptul că sub Sfinx există acea bibliotecă în care sunt stocate informațiile cu privire la evoluția umanității, că de fapt piramidele sunt stație de teleportare. Erau informații pe care eu le știam și pe care cred că o să le împărtășesc într-o altă prezentare, împreună cu vizual, da, cu imagini, pentru că sunt foarte sugestive și cred că veți înțelege mult mai ușor aceste lucruri și veți vedea că există un sens și o logică cu privire la ele. Și am ajuns la Ankh, la importanța Ankhului. Dacă nu știți cum arată, este o buclă, da, care arată similar cu forma capului, are o formă de lacrimă, cu vârful în jos și are o linie verticală și o linie orizontală și o linie verticală. Și unul din lucrurile pe care le-am văzut a fost efectiv corpul uman transpus peste forma anghului și mesajul a fost foarte clar. Dacă avem vreo întrebare cu privire la geometria sacră, noi suntem cea mai puternică tehnologie, cu ghilimelele de rigoare, care există pe această planetă. Și cred că este. Imaginați-vă că sunt entități despre care știm, cei care știu, care folosesc tehnologie pentru a face diverse lucruri. Noi avem capacitatea de a ne proiecta conștiința. Sunt acele simțuri, dincolo de cele 5 simțuri cu care suntem obișnuiți, care se vor activa și pe care le vom experimenta. Și personal simt o mare bucurie pentru că o parte din ele deja le experimentez și îmi dau seama cât de importante sunt și cât de mult îți schimbă percepția asupra realității și asupra felului în care vezi care sunt lucrurile importante și pe ce vrei să-ți focusezi atenția și pe cât de frumos este să îți dai voie să faci toate aceste lucruri și cum se dizolvă această senzație de limitare pe care o trăim. Continuând acest proces, am ajuns ulterior la Tesla și am văzut faptul că ceea ce el face, ceea ce el a făcut, pentru că nu mai este în corpul fizic cu această personalitate de Tesla, are legătură cu forma anghului. Dar din nou, și aici este o poveste lungă, de aceea am postat acele imagini, pentru că mi-am accesat o viață în care am avut o istorie similară, o viață similară cu cea a lui Tesla. Dar am putut să accesez acele informații doar după ce am dat curs acestui întreg proces. Deci, apropo de a fi autentici, ar putea să pară nesemnificativ, dar am accesat o viață în care asta făcusem întreaga viață. Accesam informații despre free energy, despre câmpurile electromagnetice și am ajuns în punctul în care am tras niște concluzii și am vrut să le împărtășesc cu ceilalți. Și în momentul acela am fost omorât. Eram bărbat în acea viață. Și am putut să privesc acum
uitându-mă de sus, de la nivel de conștiință, eram deasupra mormântului și priveam persoana care mi era iubită în acea viață, care cânta un cântec. Această persoană este Ana, despre care tocmai ce am vorbit, și imaginați-vă că în timp ce eu vedeam aceste lucruri, ea a început să cânte în fizic acest cântec pe care eu îl auzeam în timp ce în energetic vizualizam toate aceste lucruri. Este o emoție pe care cu greu o poți exprima în plan fizic. Mi-am dat seama în acel moment cât de importante au fost toate lucrurile pe care le-am făcut doar pe parcursul câtorva zile, care mi-au deschis canalul să accesez această experiență care era foarte traumatică pentru mine. Era foarte multă durere acumulată acolo și avea legătură exact cu exprimarea autentică a sinelui. Imaginați-vă cum este să muncești o viață întreagă, să acorzi energie și timp unui subiect, să ajungi să tragi concluzia și apoi să nu mai reușești să împărtășești cu ceilalți. Și să știți că nu este singura viață în care nu doar eu, noi toți. Și doar dacă ne uităm nu cu foarte mult timp în urmă, am fost atât de mult restricționați. Da? Am permis să fim restricționați. Am trăit în această iluzie a restricționării, de la chestiuni legate de condițiile sociale, materiale, de orientarea politică, de orientarea religioasă. Să ne bucurăm de libertatea pe care o avem astăzi, în această realitate pe care noi am creat-o. Gândiți-vă doar la nivel de mișcare fizică. Mi-am dat seama că înainte oamenii se nășteau în anumite comunități, cum ar fi în Egipt, da? În Egiptul antic, pentru că lucrurile s-au schimbat în Egipt. A existat un moment acum 11.000 de ani, când de la acel moment lucrurile nu au mai fost în armonie. Oamenii nu aveau libertatea de a călători așa cum o avem noi astăzi. Te nășteai în anumite comunități și de regulă acolo rămâneai. Și era mult mai greu să te exprimi autentic pentru că erai izolat de comunitate și de cele mai multe ori suportai niște consecințe dacă îndrăzneai să faci asta. Mesajul pe care l-am auzit la finalul acestui proces cu acea viață a fost: fiecare zi este o nouă viață. Și m-am puternicit atât de mult și am simțit puterea acestor cuvinte cu adevărat. S-ar putea ca noi, în viața de zi cu zi, atunci când ne dăm voie să facem ceva, ce simțim puternic din interiorul nostru să facem, nici măcar să nu vedem conexiunile. Dar credeți-mă, din tot ce am experimentat până acum, ele există. Pentru că am spus că facem aceste transformări nu doar pentru noi, ci și pentru toți cei care au fost înaintea noastră și toți cei care vor urma după noi. Și de ce nu le vedem, aceste conexiuni? Sau de ce accesăm mai puține vieți? Pentru că atunci când ai canalul deschis și vezi foarte multe vieți, există riscul să rămâi, să pierzi din vedere personalitatea curentă și să te uiți la toate aceste vieți ca la niște filme și să se creeze un fel de amalgam între cine ești tu și pentru anumite persoane nu ar fi benefic să se întâmple acest lucru. Și am experimentat și eu această chestiune când în luna iunie v-am spus că am făcut sesiunea de hipnoză. Înainte de ea, aveam senzația, atunci când doar închideam ochii, că sunt transpusă în alte realități, nu în stare de meditație, nu în, și era foarte greu să rămân împământată în această realitate. Uh, Concluzia din sesiune a fost că doar 10% din timp eram prezentă în această realitate. Adică vă puteți imagina din spațiul ăsta cam cum poți să creezi ceva la propriu aici, să gestionezi relații și așa mai departe. Dar aceasta nu este calea tuturor sufletelor. Este ceva ce eu am ales să caut informații, da? Fix despre aceste experiențe pe care le-am avut, în care s-au creat aceste distorsiuni, informații legate de blueprintul original și nu doar pentru mine, pentru că sunt multe suflete care fac asta. Noi toți, fiecare pas pe care îl facem, noi
le punem împreună. Noi împărtășim aceste informații la nivel energetic. Ok, și am ajuns la Egipt, da? Care este legătura între acest portal și Egipt? Egiptul este chakra inimii acestei planete. Sunt două denumiri pe care le-am auzit legate de acest portal. Una a fost Chem și cealaltă Avalon. Avalon este un spațiu energetic, un real, nu știu cum să-l numesc. Este o frecvență până la urmă, care e prezentă în realitatea mea de câteva luni. Și este o frecvență de dimensiunea 11, are legătură cu lira. Și imaginați-vă ce ar însemna raiul pe pământ, da? Sunt sunete, sunt secvențe de tonuri muzicale la care ne conectăm. Și în momentul în care ne conectăm, practic ne readucem aminte că acele secvențe, acele frecvențe există. Și atunci are loc rescrierea, practic, în interiorul nostru a informațiilor artificiale distorsionate și le înlocuim cu cele originale. Iar Chem este denumirea, una dintre denumirile pe care Egiptul antic a avut-o după căderea Atlantisului de acum aproximativ 11.000 de ani. Practic, înainte de acest eveniment, este Atlantisul la care ne gândim cu toții și ne punem așa un zâmbet mare pe față și ne gândim oare vom accesa informații de acolo. A fost o perioadă foarte frumoasă pentru noi și într-adevăr așa este. Am trăit ca fiind ceea ce am putea numi Dumnezei pe pământ, fiind conștienți de Creatorul care suntem, până am ajuns la acel punct de disarmonie. Pentru că așa a fost scenariul. Și ce s-a întâmplat? Din acel moment a început ceea ce numim dualitate. Am început să uităm, să ne deconectăm de noi, să ne deconectăm de sine, să intrăm din ce în ce mai mult pe mental și au început să apară toate aceste arhetipuri care de-a lungul timpului s-au accentuat din ce în ce mai mult. Și, foarte important, a marcat momentul separării celor două principii între feminin și masculin și a faptului că nu mai erau în armonie. De asemenea, Egiptul este legat, are conexiune cu Orion, care este în dimensiunea 8-a. Și o să ajung de la dimensiunea 8-a. De ce este important, apropo, acest 8, da, în cei 3 de 8 care există în portal? De ce este importantă dimensiunea 8-a? O să reiau pe scurt informațiile pe care le-am prezentat deja în arhitectura cosmică. Existăm într-un sistem, într-o creație, care are 15 dimensiuni. Punctul central al acestei creații este dimensiunea 8-a, care este nucleul metagalactic. Am spus că este punctul în care orice formă care se manifestă în acest sistem, punctul prin care intră. Această dimensiune este cea care conține toate blueprint-urile originale, nedistorsionate, a tot ceea ce există manifestat în întreaga creație. Imaginați-vă că avem 8-ul în centru, în dreapta avem tot ce înseamnă de la 9 până la 15 și în stânga avem de la 7 până la 1. Tot ceea ce este în partea dreaptă reprezintă blueprint-ul morfogenetic, template-ul pentru ceea ce este manifestat. Se manifestă în partea stângă, în aceeași ordine de idei. Este aceeași comparație cu particulă și antiparticulă. Am vorbit mai devreme și astea sunt niște principii foarte importante pe care odată ce le înțelegem, credeți-mă că putem să găsim răspunsuri la foarte multe întrebări. Da? Am spus că din prematerie se naște particula și antiparticula, care sunt egale, deci ele conțin întregul din care s-au desprins. Această separare este în interior. Deci nu există o separare în afară. Tot timpul este în interior. Doar că sunt opuse. Asta nu înseamnă că este exact cum privim forțele pe care noi le vedem ca fiind în aparentă opoziție. Are semnul opus, cum ar fi plus cu minus. Și
Antiparticula se duce în universul antiparticulelor, imaginați-vă tot ce este în partea dreaptă, și particula se duce în partea stângă. Noi am vorbit despre faptul că noi experimentăm în universul particulelor. Am vorbit deja despre teoria creației pereche, care e o teorie științifică deja. Puteți să citiți mai mult despre ea, să o explorați dacă vreți să intrați mai mult pe zona de mental, de înțelegere la nivel mental. Cercetătorii și-au dat seama deja că se întâmplă acest lucru și își pun întrebări referitoare la unde sunt antiparticulele totuși, pentru că își dau seama că ele se nasc și-au dat seama că se nasc în același timp. Acest proces de unificare pe care îl facem presupune a aduce particulele cu antiparticulele împreună. Este esența. Și veți vedea cum acest proces se manifestă și la nivelul chakrelor, pentru că nu există doar 7 chakre. Toată această structură care există se reflectă la nivelul întregii creații, a tot ceea ce e o blueprint, da? Vorbim de fractalic. Tot ceea ce se manifestă în interiorul unei creații care are o anumită structură, tot ceea ce este creat din acea structură este absolut necesar să conțină acea structură, pentru că este o oglindă, este o reflexie, care în funcție de realitatea în care se manifestă, de legile care guvernează acea realitate, felul în care se manifestă materia și așa mai departe, apar și se manifestă în mod diferit. Însă esența, refer din punct de vedere energetic, este comună pentru noi. Și ajungem la inima de cristal și pentru că, de fapt, acest portal este despre ancorarea monadei. Și nu este întâmplător că una din sesiunile pe care am simțit să o postez, o sesiune care nu mi-aparține, dar este o sesiune pe care am simțit să stau, să o traduc în română, tocmai pentru că am simțit că conține informații importante și era inclusiv despre monadă și înțelegerea felului în care interacționăm cu întregul care suntem. Și acest portal este despre monadă și are legătură cu inima pe care am putea să o numim superioară, dar mi-a venit un alt termen și anume inima de cristal. Deci avem chakra inimii, care este chakra 4, despre care știm, însă există chakra 8, care este echivalentul acestei inimi de cristal. Iar începutul procesului de integrare a monadei este prin această chakra 8. Repet încă o dată informațiile legate de monadă. Conștiința care se manifestă în dimensiunile 7, 8, 9, o numim monadă sau familie de suflete. 7. O dimensiune este egal o chakră, da? Dimensiunea 7 este chakra coroană, dimensiunea 8 este această chakră a inimii de cristal, iar dimensiunea 9 este o chakră care este exact în spatele gâtului, exact în punctul în care capul se sprijină pe coloana vertebrală. Acolo este localizată chakra numărul 9. Și legat de cum anume se începe acest proces. Da? Noi spunem, și nu doar eu afirm asta, în mediul spiritual, cu ghilimelele de rigoare, există deja foarte multe persoane care afirmă că fiți pregătiți pentru că se vor întâmpla lucruri minunate, ne vom accesa memoriile galactice, cosmice, ne vom accesa experiențele din alte vieți, nu doar de pe această planetă, că ne vom accesa simțurile, aceste abilități superioare. Și nu doar cu privire la acest proces, în general, cu privire la orice, știu în interiorul meu și am știut asta dintotdeauna, dinainte de a începe acest proces și e o atitudine care mi-a favorizat mult înțelegerea și care, de exemplu, m-a ajutat să nu intru în labirintul religiilor, a niciunei religii, a fost că faptul că noi nu vedem o explicație, nu o găsim în acel moment, asta nu înseamnă că nu există. Doar uitându-ne la corpul nostru fizic, înțelegem că nimic din structura noastră nu este întâmplător. Absolut nimic nu este întâmplător.
pe cale de consecință, nimic din ceea ce există în creație nu este întâmplător. Și atunci, cum are loc această activare? Practic, punctul de ancorare este această chakra 8. Și de ce? Pentru că chakra 8, așa cum am vorbit despre dimensiuni, este în centru. Se vorbește despre existența a ceva în centrul pieptului nostru. Sunt multe persoane care au accesat această informație în, în sesiunile de hipnoză și mulți dintre noi numim acest spațiu din centrul pieptului ca fiind chakra inimii. Dar chakra inimii conectează la dimensiunea a patra. Dimensiunea a patra este planul astral, care este planul exact de deasupra dimensiunii a treia. Este un plan care nu are o frecvență ridicată. Din nou, nu este judecată, nu facem categoria aici că e mai bun sau mai rău. Nu, tot ceea ce există în structura noastră este important și este parte din proces. La nivelul în care funcționam anterior, primul lucru este necesar să integrăm, evident, să curățăm chakra 4, chakra inimii. E un pas din proces. Dar, mai departe, există, când am parcurs acest proces, apare această chakra 8, care este de fapt timusul. Nu știu dacă ați auzit, ați citit recomandări făcute de anumite persoane, nu știu de unde le iau, cred că e o chestiune așa de auzit din vorbă în vorbă, pentru că nu explică procesul, de ce este important. Pentru că acest punct este cu adevărat centrul ființei noastre și este din acest motiv, pentru că optul este centrul atât în ființa noastră, cât și la nivel galactic. Acesta este punctul de conexiune a noastră cu centrul, cu sursa, cu întregul care suntem. Prin acest punct și prin acest punct începe procesul de integrare a monadei. Ce este timusul? Puteți să studiați mai mult pentru că există informații legate de timus, ce rol are în corpul nostru fizic. Timusul este o glandă care reglementează creșterea corpului fizic, da? Mai ales în primele etape ale vieții. Este glanda care este responsabilă cu producerea limfocitelor, cu sistemul imunitar și cu țesutul limfatic. Și, foarte interesant, această glandă este mare la nou-născuți, la bebeluși, și ea se micșorează pe măsură ce înaintăm în vârstă. Deci vă recomand și eu cu drag să încercați această tehnică de lovire ușoară cu palma a acestui punct, în special pe inspirație. Dar, evident, să nu exagerăm, faceți acest lucru când simțiți. Și să vă dați seama, pentru a vă da seama cât de puternică este energia acestui punct, o să vă povestesc cum am experimentat eu anul trecut deschiderea, activarea puternică a acestui centru energetic. Nu s-a întâmplat prin intenție, în sensul să mă așez să stau în meditație și să-mi propun în acest moment să se întâmple nu știu ce. De fapt, nimic din tot ceea ce am experimentat nu s-a întâmplat. Aceste activări nu s-au produs, au venit de la sine atunci când eram de regulă într-o stare de bucurie, de gratitudine. Pur și simplu se întâmplau. Imaginați-vă un avion cu reacție și are nu știu, acea dâră de energie care iese dintr-o rachetă, da, în spate. Exact acel puls foarte puternic, exact așa am simțit că mi iese din piept și eram cu ochii deschiși și la un moment dat efectiv simțeam cum se transformă întreg corpul meu, cum tremur, era ceva ce nu n-am mai trăit niciodată până atunci și curioasa din mine am zis: „Ok, ce se întâmplă dacă pun mâna în fața", pentru că era fluxul ăsta care ieșea foarte puternic din mine și m-am întrebat: "Ce se întâmplă dacă pun mâna în față?" Și am pus mâna, iar în momentul respectiv am simțit că cumva că opresc acest flux și că se întoarce înapoi în interiorul meu și efectiv am simțit durere în corpul fizic. Adică am obstrucționat acest flow, această curgere și mi-am dat seama că m-am luat repede mâna, că nu e cazul să fac așa ceva. Și
Am spus că integrarea monadei, deci acesta este punctul prin care avem acces la conștiință galactică. Când acest punct este activat, începe cu adevărat procesul de transmutare celulară, despre care tot vorbim, atunci încep să ni se activeze simțurile și anume unul dintre ele, de exemplu, capacitatea de a ne proiecta conștiința într-un mod super conștient în alte planuri și dimensiuni. Adică lucruri pe care noi înainte le făceam, deschideam portaluri, mergeam ca atunci când acum, nu știu, te urci într-un tren sau într-un avion și călătorești și te întorci înapoi și știi că ai o experiență aici, da, în această realitate de pe pământ, dar în același timp știi că mai există și alte experiențe în alte realități și te poți conecta la ele în mod voit și conștient. Este similar cu vizitele pe care le facem noi acum în plan fizic. Eu sunt super entuziasmată despre asta, dar cu toate astea trăiesc fiecare moment al acestei transformări în prezent, în aici și acum. Ok, și avem așa, deci monada este 7, chakra coroană, 8 este timusul și 9 am spus că este punctul energetic, această chakră din spatele gâtului. Deci 7 este conexiunea cu Arcturus, pentru că toate aceste lucruri sunt conectate la nivel universal. 8-ul este Orion și 9 este Andromeda. Am spus mai devreme, 6 este Sirius, 5-ul este Alcione Pleiade și 4 este dimensiunea în care se află soarele nostru. Cum se simte ca și flux energetic în corp, da, inclusiv în corpul fizic și în corpul energetic, în momentul în care începem să ancorăm energia monadei. Imaginați-vă un opt care este în fața noastră, da? Bucla de jos se termină, trece prin timus, se duce prin spate, iese, se întoarce prin punctul energetic chakra 9 de la spate și iese prin al treilea ochi deasupra, da? Și acesta este circuitul, acest opt, această mișcare giroscopică. Axa centrală a acestui opt este glanda pituitară. Deci cam așa arată, ca să puteți să aveți și o vizualizare despre cum arată lucrurile. Și apropo de chakre, o să intru, dar nu foarte mult în această discuție, pentru că cred că o să fac o prezentare separată. Sunt atât de multe lucruri care cred că ar fi interesante, dar să știți că ceea ce scriu, lucrurile despre care scriu și despre care vorbesc, sunt lucrurile care au legătură, în primul rând, cu mine. Pentru că, apropo de exprimare autentică, scriu acele lucruri cu care eu rezonez și nu îmi gestionez, nu stabilesc subiectele despre care să vorbesc, raportat la ceea ce cred că ar fi interesant. Pentru că asta ar însemna ca eu să nu îmi mai fac propriile mele procese. Și dacă pentru mine este important un lucru, îmi este foarte clar că această pornire interioară de a vorbi despre acele lucruri, sunt convinsă, care sunt în aceeași etapă în cea în care sunt eu și care vor găsi aceste informații interesante și utile. În același timp, există persoane foarte multe și aceasta este frumusețea acestei perioade în care trăim, care vorbesc despre alte subiecte și fiecare persoană poate să-și ia informațiile cu care rezonează de la o anumită persoană, citind o anumită carte, ascultând un anumit canal de YouTube și așa mai departe. Am spus că avem 15 chakre, similar cu cele 15 dimensiuni care există. Practic, procesul acesta de unificare și care e legătura între particule și antiparticule. Chakrele cele 7 aparțin de fizic, de aceea în majoritar se vorbește despre ele. Am putea să spunem că în ecuația particula-antiparticule sunt chakrele particulă. Unificarea presupune unificarea cu chakrele acestea morfogenetice, adică celelalte, și în momentul în care are loc unificarea, în acel moment se transformă, practic, se dizolvă chakrele așa cum le știm noi. Cred că
este posibil să fie auzit deja informații legate de faptul că chakrele vor dispărea, că nu vom mai avea nevoie de ele. Acesta este motivul. În momentul în care chakrele se unifică, atunci apare această coloană care este de lumină, da? Unificată. Pentru că nu mai există separare. Ce înseamnă unificare? Unificarea lor înseamnă că nu mai există separare în interiorul nostru cu privire la toate aceste dimensiuni care reprezintă diferite aspecte ale conștiinței care suntem, pentru că noi existăm ca și conștiință în fiecare dintre aceste dimensiuni. Deci chakrele particulă, am putea să spunem, se unifică cu chakrele antiparticulă sau chakrele morfogenetice. Și una dintre ele, apropo, este în centrul Pământului. Apropo de importanța conectării la Pământ. Și sunt convinsă, sunt lucruri pe care și eu le descoper cu titlu de noutate sau conexiuni pe care le fac, deși am aceste informații de câțiva ani deja. E foarte frumos, pentru că cu cât ne expansionăm, cu cât parcurgem pașii din acest proces, cu atât lucrurile se deschid și se deschid noi orizonturi și înțelegem mult mai bine, atât la nivel de trăire, în special la nivel de trăire, dincolo de ceea ce gândim. Se schimbă total acest proces de transformare. Și o altă mențiune pe care o am, vreau să o fac legat de semnificația portalului 8/8 este că parte din procesul de transformare avem acești 3 de 8 pe care nu-i întâlnim, cred că va fi următorul portal în care avem 2033, cred că, dacă nu greșesc, va fi următorul an în care vom avea acești 3 de 8. Acești 3 de 8 au o semnificație care era cunoscută și care le este cunoscută, de exemplu, masonilor, dar despre care nu vorbesc și nu împărtășesc aceste informații, și anume că procesul de transformare, transmutarea corpului fizic de la structura de carbon, care este 6-6-6, va fi de adăugare a încă 8 electroni, 8 protoni și 8 neutroni. Deci, și mai este încă un aspect care ține de portalul 8/8, dar nu vreau să aduc acea energie în discuția de acum. Are legătură cu un sigiliu care se numește Zeta, care are legătură cu dimensiunea 4 și cu dimensiunea 8, adică fix ceea ce am discutat. Și voi face o postare separată pe subiectul ăsta pentru cine dorește să acceseze acele informații. Cam acestea sunt punctele pe care mi le-am notat, cu care eu am rezonat și cu care am simțit să le împărtășesc și cu voi. Iar ca și mesaj de final, să știți că energia acestui portal este deja prezentă, după cum puteți vedea, deci vă puteți conecta și puteți să vă faceți toate aceste procese. 8/8 va fi doar punctul energetic de maxim, dar vin aceste infuzii energetice care ne susțin, dar să ținem minte în același timp că la un anumit nivel nu există timp și spațiu și că putem să accesăm aceste informații înainte. Deci portalul, nu suntem dependenți, asta vreau să subliniez, nu suntem dependenți de apariția, manifestarea unui portal în viața noastră, a unui moment de portal, de a se crea un moment de aliniere cosmică pentru a ne face procesele, conexiunea cu sursa, care este eternă și infinită, prin care avem acces la tot ceea ce înseamnă nelimitat, este prin interiorul nostru, da? Prin acest punct despre care am vorbit mai înainte. Așa că priviți aceste momente de portal ca fiind milestone-uri, etape pe care în acest proces colectiv pe care îl avem de co-creație, ni l-am stabilit să le parcurgem împreună, să ne aliniem cumva. Da? Adică acesta este momentul în care limita, să spunem, da? Până în acest punct, haideți cu toții să facem procese legate de. Și fiecare își face procesele individual. Mesajul de final pe care vreau să vi-l transmit este acela de bucurie. Să ne bucurăm de aceste momente minunate de transformare prin care trecem, să le primim cu inima deschisă, să știm, să avem încredere că tot ceea ce experimentăm este spre binele nostru, să ne dăm voie să ne exprimăm autentic și liber,
să aducem și să creăm în viața noastră bucurie, armonie, să creăm noi această nouă realitate, acest nou pământ în fiecare zi. Pentru că fiecare acțiune pe care o facem are un efect și este un efect pe care îl simțim cu toții. Bucuria voastră este și bucuria mea. Bucuria mea este și bucuria voastră. Pentru că atunci când noi emanăm această energie a bucuriei și a iubirii, a fi autentic, o emanăm peste tot în jurul nostru. Și inclusiv oamenii pe care nu-i cunoaștem, la nivel de sufletele, noi simțim această energie și reprezintă un imbolt și un impuls și pentru ceilalți să regăsească în interiorul lor aceste emoții, aceste frecvențe înalte. Cam asta a fost discuția de astăzi despre portal. Mulțumesc pentru. Nu m-am uitat la comentarii. Dacă aveți comentarii legate de portal, puteți să le lăsați la această înregistrare și voi încerca să răspund în măsura în care pot să vă ofer niște răspunsuri din toate informațiile pe care le-am accesat. Vă doresc o seară minunată în continuare și vă îmbrățișez cu drag. Vă pup!